Vă salut cu drag din Sibiu. Astăzi vă voi prezenta podul minciunilor. Începem cu o vedere din turnul sfatului. Principala cale de acces către podul minciunilor este dinspre Piața Mare, pe sub turnul sfatului. Ajungem în Piața Mică. Pe care vă voi prezenta în detaliu într-o altă filmare. Podul minciunilor face trecerea dinspre Piața Mică înspre Piața Huet, peste strada Ocnei. În 1859 s-a turnat podul din fontă în turnătoria din Filia. S-a montat așa cum se vede în 1860 și s-a deschis oficial în 17 decembrie în același an. Inițial au fost 3 poduri de fontă în România. Podul minciunilor este singurul care a rămas funcțional. Pentru că nu este sprijinit pe piloni, a fost numit podul culcat. Există multe legende privind proveniența numelui. Vedere înspre strada Ocnei și orașul de jos. Ieșire de pe pod către Piața Huet. Vom discuta data viitoare și despre ea.